Am decis să mai postez și eu ceva pe canalul ăsta pentru că n-am postat de vreo lună, ceea ce e nasol, cred că e recordul meu de a nu posta pe YouTube. Nu mă așteptam să nu postez așa de mult, dar se întâmplă. Pentru cine nu știe, Baby No Money, tipul cu Lala Song, știți voi, TikTok, when up, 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 mă rog. A scos o piesă cu Chilafonic, Asteca și Nale, mă rog, beat-ul e făcut de Andrei Iacoban. Și dacă nu știați asta, sunt eu aici să vă spun, deși ar fi cam imposibil, dar hai să dăm drumul la o reacție la această piesă, pentru că este interesant. Let's go! I'm a go-getter, got cheddar, slice it up and then I put it on the sandy with the bank teller, swerving off the Bombay with dog, yeah, 101 bitches by side, what you gonna say, tiptoe, doing ballet off a big toe, never ever gonna say I'm rich, so I'm rich though, whoops, I'm a drip till I slip, yeah, the start. Bă, refrenul lui Baby No Money e șmecher rău de tot și mai ales pe asta, nu o să spun niciodată că sunt bogat, dar sunt. I'm a snippy snip snip, untagă pantalon, mergi cop, băi, ei. Cocaina la ciura pentru ai mei, ei. Nu mai dau de mult, nu mai fur de mult, cioara. M-am jurat. Bă, și mai chiar ochi la. Că nu o să mai ajung la bala muc, mamă, ei. Că glocul pe glonț, pe stradă ca pe front. Cu ei, se doamne folosesc pe un sifon. Fuck, că lo gang-ul meu rămâne term, bă, bro. Pula mea de tonul pis, dar dacă dă Diablo. Trip, trip, bagă bunții mei în care, bro. Skinny, dar car mai mult decât Duke, no. Bre, bre, rătă de cât rău cârpă. Când te fuz în bes ca Mona Lisa Târfo. Iacoba te dă cu pizde de pe Reis Vato. Zero chef, doar capul lângă capul guardo. Afiliați cu aia menționați niciodată. Bă, nu știu cum să vă zic, dar mie Chila mi se pare probabil cel mai bun în zona asta de trap. Nu vreau să fac diferența asta. Personal, Chila mi se pare cel mai bun trapper, deși Chila este un artist complet. Dacă ei s-o dăm pe zona de trap, Chila mi se pare la alt nivel, mi se pare cel mai bun. Nu știu, e strict părerea mea, poate vouă vi se pare că nu știu cine e cel mai bun, dar în viziunea mea, Chila este tatălor, the GOAT. Got cheddar, slice it up and then I put it on the sandy with the bank teller. Swerving off the Bombay with dog, yeah. 101 bitches by side, what you gonna say? Tiptoe, doing ballet off my big toe. Never ever gonna say I'm rich, so I'm rich though. Whoops, I'm a drip till I slip. Yeah, they start acting whack, I'm a simpy snip snip. Stai fă nebună, omul vrei. Fiind numero uno, miu, yeah. Spune-mi papiciul, ok. Are o cioată în gură, hey. Sute de milioane. Ce vibe are Baby No Money, uite acolo el acolo. O să am un frame Mueller, Asteca e numele, gata să numere sumele, am un pizdă bună, îmi suge sfârșit. Tot trebuie Călin acolo. Cu eu, ei, încă o pizdă vine, geanta aia mi-o, ei. Vreau un bebe Birkin, eu îi zic ok. Baby, n-am un leu, cu Baby Money, no way. Dacă pizda ar fi un pistol, te-aș dezarma instant. Constat, că o fac prea constant. Dacă banii ar fi niște gloanțe, aș trage în ea instant. Vorbim despre partea lui Asteca, am văzut în comentarii mulți care zic, băi, Asteca a fost total pe lângă aici, nu știu ce, altul care zicea, bă, frate, spui că Asteca e nașpa, dacă n-o să apară albumul lui, o să zici că e tare. În primul rând, la faza cu argumentul cu albumul, nu are nicio treabă, pentru că dacă cineva pe o piesă nu sună bine, nu înseamnă că nu o să-ți placă pe alte piese. Și pe lângă asta, nu știu, bă, sunt eu nebun, dar Asteca nu m-a deranjat la purei, nu zic că a fost așa nasol. Bine, Chila mi s-a părut cu mult peste, dar nu înseamnă că Asteca nu și-a avut locul aici. What the fuck? Got cheddar, slice it up and then I put it on the sandy with the bank teller. Swerving off the Bombay with dog, yeah. 101 bitches by side, what you gonna say? Tiptoe, doing ballet off a big toe. Never ever gonna say I'm rich, so I'm rich though. Whoops, I'm a drip till I slip. Yeah, they start acting whack, I'm a simpy snip snip. De fiecare dată când pun beat mă cac. Să mă piși pe ei, adele un colac. Sunt copiii mei, toți broia mai rezat. Puțin dis trapperilor ăștia micuți care sunt șmecheri. Păi vezi ca mașina ta la gât. Niște bigidii așteaptă să-ți udea urât. Ia la țăranul ăsta, nu-i din București. Cu o pizdă cu care n-ai cura să vorbești. Ia, vezi că ai datorii în picioare. Eu investesc în continuare. Am făcut bătaia să nu mai fie cool. Decât bătaia tobelor când clubul e full. Bă, și Nane m-a spart pe
pe piesa asta, e șmecher, dar oricum mi s-a părut de fel șmecher la orice, la orice scoate, pentru că, nu știu, cel puțin și când a scos Low Key, care, mă rog, e o piesă în care mai mult e vorba de sentimente, bă, m-a spart piesa aia, în ultimul an am ascultat-o pe repeat vreo, nu știu, două săptămâni sau ceva, m-a spart rău de tot, Low Key a fost șmecher rău de tot. Ce pot să zic, mă bucur foarte tare că există o piesă de genul ăsta unde Baby No Money a colaborat cu artiștii noștri, pentru că, vreți sau nu, Baby No Money are o piesă de vreo 700 de milioane sau 800 de milioane, o piesă super hype și, pe lângă asta, oferă puțin expunere mai departe granițele noastre artiștilor noștri, ceea ce e foarte bine, pot spune. Piesa e bună, orice vrei să spui, și ratingul o spune, pentru că mulți nu înțeleg ce zic oamenii noștri. Sunt 57.000 de like-uri, 500 de dislike-uri, e top. Mulți n-au rating-uri de-astea de bune când scot piese în română și le ascultă românii. Mă bucur că a ieșit așa ceva, eu am fost Rodby. Nu uitați să mă urmăriți pe Instagram, pentru că probabil mulți nu mă urmăriți pe noul meu cont de Instagram. Și ce să vă mai zic? Bă, mai aștept colaborări de genul, că a fost ce trebuie. Și mă bucur că artiștii noștri colaborează între ei și cu persoane care nu fac neapărat muzică în român. Eu am fost Rodby, m-am pupat, pa, pa!